trecem noi? Care este rolul nostru ca homosexuali și ca cetățenii să luptăm împotriva homofobiei pe care trecem? Și această vizibilitate este chiar o săptămână Gay Fest și o Gay Pride? Sau ce putem să facem în viața noastră de zi cu zi, în fiecare zi? Cum putem să educăm pe ceilalți în jurul nostru, să ne acceptăm și, mă rog, să ne respectăm? Pentru că cred că accepta este ceva mai departe. Eu înțeleg pe cei care nu ne înțeleg. Dar respecta, trebuie să respectăm toată lumea. Pot să nu înțeleg că tu ești homosexual, pentru că din motive religioase sau nu știu. Dar sunt obligați de respect, ca un cetățean și ca un om. Și despre vizibilitatea noastră. Ce este vizibilitatea noastră? Cum putem să ne arătăm și să ne punem în societate cum suntem? Știu că este foarte greu, mai ales aici în România, să ne arătăm, să ne facem coming out, cum zicem, și să vorbim despre noi cum suntem adevărat în esența noastră cu oamenii din jurul nostru. Este foarte dificil, știu, dar dacă stăm așa, unde ajungem? Aici, în România, de multe ori, sau mereu, când întreb pe fac cunoștință cu cineva, sau o lesbiană, sau un gay, un băiat gay, și întreb, cineva știe despre tine, ești familia, știe, ești out? Nu se poate. Eu, cum nu se poate? Pentru că nu se poate, suntem în România, a fost comunismul și este biserică. Da, dar comunismul a trecut. Până când o să trăim aici în România cu coșmarul comunismului? Și biserica, din păcate, o să fie aici mereu. Și trebuie să ne retragem și trebuie să zicem, ok, biserica are putere, a fost comunismul, este mentalitatea românilor și nu putem să facem nimic. Nu este Uniunea Europeană care o să-i schimbă România, este societatea românească care o să-i schimbă România. Și noi, ca cetățeni, avem niște drepturi și avem și rolul pe care trebuie să practicăm în societate ca cetățeni. Eu vorbesc că eu cred că coming out-ul este un moment de maturitate și de emancipare unui homosexual. Este când trecem peste toate opresiune și toate nesiguranța care avem noi ca homosexuali și că după toate opresiune și dominare că trăim. Dar când avem curaj și trecem peste toată opresiune și spunem și ne arătăm în societate cum suntem, educăm pe ceilalți. Este o educație care facem. Când vorbim în familia noastră sau cu colegi de muncă, nu știu, trebuie să așteptăm toate reacții diverse, bineînțeles. Dar poate, și eu sunt perfect convins, că facem o educație. Aici am avut o poveste că odată eram cu niște prieteni și era o fată româncă, subiectul era homosexualitate și o fată româncă i-a zis, eu eram, sau credeam că eram homofobă, înainte să plec din România. Și am plecat în Erasmus, în Spania. Am avut doi prieteni foarte apropiați și foarte buni și îmi plăcea foarte mult de ei ca oamenii și nu știam că erau iubiți homosexuali. După 2 luni, eu, nu știu, mi-au invitat să mergem într-un club împreună și acolo ei, când am ajuns în club, ei au început să se sărute. Și am văzut că ei erau iubiți, erau homosexuali. A fost
o clipă cam de șoc, așa. Am fost șocată la o clipă. Dar după am zis, uite, am văzut că doi oameni, ca sunt normali ca mine, nu sunt bolnavi sau pervertiți, sau nu mai știu ce, sau cum toate prejudecăți că avem noi. Deci știm de ce, avem o listă. Da, avem o listă, știm pe toți. Am văzut că homosexuali nu sunt asta. A fost pe prima dată în viața mea că am cunoscut așa pe doi homosexuali și am văzut ce sunt homosexuali, cum sunt. Și pentru mine a fost ok. Adică, ea a fost educată, ea a învățat după ce ea a văzut un act de doi homosexuali care au făcut ceva așa normal pentru ei acolo, s-au salutat și ea a văzut și când făceam asta conversație, erau doi prieteni, doi colegi negri, africani, care sunt studenți la anul pregătitor ca noi. Și unul dintre ei a zis, dezgustator, dacă eu văd doi băieți să se salută în fața de mine, nu știu ce fac, este dezgustator. Le bat. Și am zis, doar asta, uite, pentru mulți, tu ești dezgustator pentru că tu ești negru. Același mecanism de opresiune și de dominare pe care tu treci cu rasismul este la fel ca pentru homofobia. El a fost așa, 20 de minute se gândea, cred că nu a prea înțeles, dar după el a zis, da, dar eu nu am ales să fiu negru. I-am zis, ok, dacă un homosexual alege să fie homosexual sau nu, este o altă discuție. Dar dacă el alege, el are drept să aleagă. Și trebuie să le respectăm. Oricum, dacă a ales sau nu. Și acum tu reproduci aceleași opresiune pe care tu treci cu rasiști. Este la fel. Și asta este violența simbolică, știm că ieri, cine a venit, am vorbit despre solidarizare și solidaritate între grupuri de opresați. Este cam un topic să vorbim despre asta. Pentru că așa trebuie, toți homosexualii trebuie nu să fie rasiști, nu să fie împotriva romilor, nu să fie... E complicat, așa trebuie. E cam un topic, pentru că din construcția socială, toți noi avem prejudecăți. Este complicat. Dar asta trebuie să fie. Și este despre vizibilitatea noastră. Eu sunt perfect convins că este foarte important, foarte, foarte important, coming out, să ne arătăm, să ne punem în societate cum suntem. Și o profesoară mi-a întrebat, de ce crezi așa că trebuie să vorbiți că sunteți gay? Trebuie să vorbiți la toată lumea și să arătați așa cum sunteți. I-am zis pur și simplu pentru că voi, hetero, nu trebuie să vorbiți că sunteți hetero. Când avem o minoritate care este marginalizată, opresată și trăiește în clandestinitate ascunsă, cum putem să știm care sunt necesității al acest grup? Pentru că nu le cunoaștem. Nici nu știm că trăim într-o societate unde homosexualitatea nu există. Unde homosexuali sunt niște... Nu știu unde sunt. Nu le-am văzut niciodată. Nu cunosc pe un homosexual. Nu știu cum sunt. Atunci eu cred și accept toate prejudecăți despre homosexuali. Pentru că nu cunosc. Nu cunosc un homosexual. Poate am eu un foarte bun coleg, un foarte bun prieten de la facultate, de la job, care este homofob. Și eu îi spun, uite, eu sunt homosexual. Așteptăm toate reacții, dar eu știu că el o să își pune
multe chestii în cap. Și cum a zis fata acolo, eu nu am cunoscut niciodată pe un homosexual, dar am văzut doi oameni normali, foarte buni, că îmi plăcea de ei ca oameni, și care este problema că sunt homosexuali? Ei nu au nimic de diferit de noi. Și o altă problemă, când vorbim despre Gay Pride, când vorbim despre vizibilitatea homosexualilor, că chiar săptămâna Gay Fest și Gay Pride, este că e foarte complex să vorbim despre Gay Pride, că și în societatea gay, că e foarte complicat să vorbim despre societatea gay, dar și dintre homosexuali este foarte controversat subiect Gay Pride. Pentru că și mulți homosexuali sunt împotriva Gay Pride. Nu chiar aici. În Brazilia avem cea mai mare Gay Pride din lume și eu cunosc, am mulți prieteni homosexuali care nu au fost niciodată și zice, pentru mine este un carnaval, este perversiune, nu îmi place. Dar de ce nu îți place? Mulți zic, pentru că este o petrecere așa, pentru că sunt travestiuri și transexuale și băieți îmbrăcați, deghizați ca femei. Eu zic, da, dar și diversitatea asta este și homosexualitatea, facem parte din aceleași comunitate și trebuie să fie respectați. Și travestiuri, și transexuali, și băieți efeminați, trebuie și ei să fie respectați. Și pentru că noi homosexuali mergem suntem contra curent cu toate teorie și toate rolurile de gen în societate. Pentru că de ce un băiat trebuie să fie așa? De ce un băiat trebuie să se comportează așa? Un băiat adevărat, macho, se comportează așa și așa și așa. O femeie, drăguță, așa, pentru să fie o bună acasă, da? Trebuie să fie așa și așa și așa. Avem niște reguli, niște coduri pe care și heterosexuale trebuie să respecta pentru se identifica ca un băiat heterosexual. Și asta este o construcție socială. Diferența între băieți și femei sunt o construcție socială. Și din faptul că este o construcție socială și diferă din societăți. De exemplu, când am ajuns în România, am zis, sunt într-o țară de gay. Pentru un simplu fapt. Aici, în România, băieți se epilează și se pensează. Asta în Brazilia nu se poate. Dacă un băiat se pensează și se epilează în Brazilia, ești bulangiu. Și nu chiar în Brazilia, în multe alte țări, în Franța la fel. Un băiat care se epilează, mă bucur că aici, mă bucur că aici în România este permis, că nu are nicio legătură cu homosexualitatea. Pentru că de ce un băiat nu poate să se epileze? De ce? De ce un băiat nu poate să se... De ce un băiat nu poate să se îmbracă așa mai fashion? Dacă foarte mult parfum, de exemplu. Da. De ce? De ce nu poate? Sunt construcții sociale. Și din construcții sociale și din dominarea pe care noi, homosexuale, trăim, noi nu diferăm cam un pic la fel. Și, de exemplu, când noi suntem la școală, eu, de exemplu, eu am știut că eram eu poponar, înainte să mă hotărăsc. Cum? Pentru că... Da, explic. Situația este că știm că copii nu au identitate sexuală. Tot un fel de teorie. Da, tot un fel de teorie, dar când copii, așa, la 11-12 ani, începe să se
defină sau se merge în doua parte ca identitatea sexuală, să zicem, sau identitatea socială, pentru că este construcție socială. Noi homosexuali suntem deja homosexuali în esență. Unde mergem? Avem grup de băieți și de fete. Băieții sunt așa și așa și așa. Fete sunt așa și așa și așa. Dar noi, homosexuali în esență, știm că noi nu ne identificăm nici cu ei, nici cu ele. Unde mergem? Suntem pierduți. Suntem pierduți. Și suntem pierduți și ei văd. Și băieții sunt foarte, foarte... Asta este și o construcție socială. Pentru că băieții trebuie să fie puternici și așa, violențe și băieții așa. Și când ei ved așa un băiat care este cam pierdut, și când suntem pierduți, din cauza că băieții trebuie să fie așa violențe și puternici și nu știu ce, noi alegem fete. Și suntem mereu cu fete, pentru că fete sunt construite social pentru să fie drăguțe și mai toleranțe și mai așa și așa. Și atunci ei băieți vede că noi nu suntem cu ei și suntem pierduți, nu ne încadrăm așa cu profilul lor, atunci ei deja îi spune că noi suntem poponari. Eu am auzit de la 8 ani că eram o poponar, dar nici nu știam ce era poponar, nici nu știam ce simțeam eu, nici nu știam ce este asta. Știam că era ceva rău, pentru că la un match de fotbal, când un fotbalist nu face gol. Poponarul! Bună giule! Nu știu aici în romană, în România, dar în portugheză, toate felurile de înjurii la un băiat este cu înjuriri de homosexual. Știam că era ceva rău, dar nici nu știam. Eu m-am descoperit, m-am așa identificat ca homosexual, aveam 15 ani. Dar am auzit de la 8 ani că eram homosexual. Pentru că eram pierdut, așa. Și o altă problemă este că aveam în Brazilia un senator care este foarte puternic în dreptul homosexualelor și de dreptul omului și le-a zis, un băiat sau o fată care este injuriat la școală, la liceu, pentru că are stereotipe homosexuale. Cum îi face? De exemplu, un negru în școală, dacă este injuriat pentru că este negru, el merge acasă și zice, mama, am fost injuriat pentru că sunt negru. Și mama vine, ok, mâine merg la școală și vorbesc cu profesoara. Dacă tu ești injuriat pentru că ești homosexual, cu cine vorbești? Poți să ajungi acasă și zice, mama, mi-a zis că sunt poponar la școală. Ce faci, mama? Întreabă dacă ești. Asta e cel mai rău. Este complicat. Ok. Și trecem peste tot genurile de opresiune și de dominare, dar eu sunt perfect convins că trebuie să fim curajoși și să ne arătăm în societate. Și o minoritate care este ascunsă, care este marginalizată și în clandestinitate nu o să fie auzită niciodată. Niciodată. Și aici, în România, este tabu complet. Nu vorbim despre asta, nu este niciun dezbatere de societate și pentru că putem să zicem toți, majoritatea imensă de homosexuale în România sunt toți ascunși și mulți au viața dublă, sunt obligați să au iubită, să se căsătorească și tot. Și eu le înțeleg, pentru că este greu. Dar dacă nu facem acum ceva, nu se schimbe niciodată situația. Nu știu ce face Accept, dar în Brazilia avem Casarão Brasil, că este o asociație de drepturi homosexuale, că avem un proiect cu homosexuali care
face coming out și sunt dați afară de acasă. Avem și în São Paulo un camin pentru 50 de oameni, și avem 50 de locuri, pentru homosexuali care au fost dați afară de acasă și acolo le susținem, sunt și cursuri de formare și ei au parteneriate cu niște firme și vorbim în firme pentru locuri de muncă pentru ei. Cred că trebuie și să facem așa ceva aici în România. Da, pentru că știu că poate să fie. Și am citit, în Brazilia a fost de tot cazul în Brasil, că majoritatea homosexuale care au fost dați afară de acasă pentru că au făcut coming out, după o lună, 2 luni, familia sună și uite, eram nebun, am ascultat ce a zis pastor evanghelist și m-am gândit mai bine, te iubesc oricum. Și te întorci acasă. Majoritatea imensă a fost așa situația. Pentru că într-o societate heteronormativă e un șoc oricum pentru familia. Dar eu cred că este foarte important, trebuie să luptăm nu doar în ziua Gay Pride. Este o luptă de fiecare zi. Dacă vrem o schimbare